Bun venit, dragi prieteni, pe canalul Înțelepciunea Strămoșilor! Astăzi vă invit să explorăm împreună 29 de lecții de afaceri neprețuite, moștenite de la poporul evreu. Când ne gândim la giganți precum Rockefeller, magnatul petrolului, Rupert Murdoch, colosul media, sau Ralph Lauren, legenda modei, ne gândim la exemple remarcabile de succes evreiesc. În cadrul acestui video, Înțelepciunea Strămoșilor, vă va împărtăși 29 de învățături de afaceri extrase direct din experiențele reale și triumfătoare ale acestor antreprenori. Sperăm din suflet că acest material vă va aduce vouă și familiilor voastre mai mult succes și prosperitate. Vă dorim toate cele bune și vă îndemnăm să rămâneți alături de noi până la final, pentru că poveștile ce urmează sunt pline de surprize și înțelepciune care vă vor captiva cu siguranță. 29 de lecții de afaceri neprețuite de la poporul evreu. Povestea numărul 1. Capul de pește inteligent. Un evreu și un alt călător se aflau în același vagon de tren. La un moment dat, călătorul îl întreabă pe evreu, plin de curiozitate: „Voi sunteți atât de inteligenți. Care este secretul vostru?” Evreul i-a răspuns pe loc: „Secretul este că noi mâncăm capete de pește.” „Adevărat?” a exclamat călătorul uimit. „Și unde aș putea găsi și eu un cap de pește?” „Ce coincidență! Chiar am la mine un pește pentru masa de prânz,” spuse evreul, scoțând un pește din geanta sa și așezându-l pe masă. Călătorul a întrebat imediat: „Ai vrea să-mi vinzi doar capul?” „Desigur, costă doar $20.” Călătorul a plătit și a început să mănânce capul de pește. Câteva minute mai târziu, după ce terminase de mâncat și își lingea degetele, s-a întors spre evreu și i-a spus indignat: „Cum se poate să plătesc $20 pentru un cap când peștele întreg costă doar $15? Evreul a zâmbit și a răspuns calm: „Vezi, capul de pește deja a început să-și facă efectul.” Evident, călătorul nu a devenit mai inteligent doar pentru că a mâncat un cap de pește. Mintea i s-a ascuțit pentru că a crezut cu tărie că acel lucru îi va fi de folos. Morala este simplă, dar puternică. Dacă ești convins că ceva te va ajuta, atunci chiar așa va fi. Dacă, dimpotrivă, crezi din start că nu vei reuși sau că nu ai nicio șansă să-ți atingi un obiectiv, atunci singur îți pui piedici și, cel mai probabil, vei eșua. Povestea numărul 2. Gândirea dintr-o altă perspectivă. Un domn evreu a intrat într-o bancă, s-a îndreptat spre ghișeul de credite și s-a așezat confortabil pe scaun. Directorul de credite l-a întrebat: „Cu ce vă pot ajuta, domnule?” în timp ce îi analiza ținuta impecabilă, un costum elegant, pantofi de piele de lux, un ceas scump și o cravată cu un ac de diamant. „Aș dori să împrumut niște bani.” „Desigur, ce sumă doriți să împrumutați?” $1 american.” $1? „Da, aș dori să împrumut doar $1 dacă este posibil.” „Bineînțeles că se poate. Cu o garanție corespunzătoare puteți împrumuta și mai mult.” „Nicio problemă, am ce să ofer ca garanție.” Zicând acestea, domnul evreu a scos dintr-o servietă din piele fină un teanc de acțiuni și obligațiuni și le-a pus pe biroul directorului. „În total, valorează $500.000. Este suficient?” „Mai mult decât suficient, domnule, dar chiar doriți să împrumutați doar $1? „Exact.” După ce a primit bancnota de $1, evreul a adăugat: „Dobânda anuală este de 6%. Atât timp cât peste un an vă returnez împrumutul și plătesc dobânda, îmi veți înapoia acțiunile.” „Vă mulțumesc,” a spus domnul evreu și s-a pregătit să plece. Directorul băncii, complet nedumerit, l-a ajuns din urmă și l-a întrebat: „Domnule, iertați-mă, dar chiar nu înțeleg de ce o persoană care are $500.000 ar veni la o bancă pentru a împrumuta un singur dolar. Dacă doreați un împrumut de 300.000 sau 400.000, v-am fi ajutat cu cea mai mare plăcere.” Domnul evreu a zâmbit subtil și a explicat: „Vedeți dumneavoastră, înainte de a veni aici, m-am interesat la mai multe bănci, iar costul pentru închirierea unui safe este foarte mare. În acest fel, lăsând acțiunile aici, costul de păstrare este incredibil de mic, doar $0,06 pe an. Obiectele de valoare sunt, în mod normal, păstrate în seifuri scumpe. Pentru mulți, aceasta este singura opțiune. Însă, acest om nu s-a lăsat constrâns de gândirea convențională. El a găsit o cale ocolitoare, o portiță ingenioasă pentru a-și păstra bunurile în siguranță maximă chiar în tezaurul băncii.
În ceea ce privește siguranța, ambele metode sunt aproape identice. Diferența colosală stă în preț. În mod normal, atunci când oamenii iau un împrumut cu garanție, speră să ofere cât mai puțină garanție posibil pentru a obține o sumă cât mai mare. Pe de altă parte, banca, pentru a-și asigura investiția și a minimiza riscurile, nu va acorda niciodată un împrumut a cui valoare se apropie prea mult de valoarea reală a garanției. De aceea, se stabilește mereu o limită superioară a creditului. Însă, o limită inferioară nu este, de obicei, specificată, aceasta fiind responsabilitatea celui care se împrumută. Abilitatea de a specula aceste portițe, de a schimba perspectiva și de a regândi o problemă, reprezintă însăși esența inteligenței și a înțelepciunii poporului evreu. Cei care stăpânesc arta de a-și schimba unghiul de abordare descoperă adesea mult mai multe oportunități de succes. Povestea numărul 3. Subtilitățile vamei. Domnul Constantin era un iscusit comerciant român cu rădăcini evreiești, cu o experiență de peste 30 de ani în afaceri. Datorită acestui fapt, el studiase în detaliu nenumărate metode de optimizare și evitarea taxelor în activitățile sale comerciale. Cunoștea pe de rost, ca pe tatăl nostru, fiecare clauză și regulament al vămii române. La un moment dat, taxele vamale pentru importul de mănuși feminine din piele fină, din Franța, în România, erau extrem de ridicate. Prin urmare, și prețul acestor mănuși pe piața românească era exorbitant. Primul transport, 10.000 de mănuși pentru mâna stângă. Pentru a obține un profit substanțial, domnul Constantin a zburat personal în Franța și a achiziționat 10.000. Wise, tot thoughtful, engaged de perechi de mănuși de lux pentru femei, din lână fină. Însă, pentru a evita taxele vamale usturătoare, a pus la cale un plan ingenios. A separat toate cele 10.000 de perechi. Apoi a ambalat cele 10.000 de mănuși pentru mâna stângă într-un singur transport și le-a expediat către România. Cele 10.000 de mănuși pentru mâna dreaptă au rămas, deocamdată, în Franța. La scurt timp după, în depozitul vămii române, printre zecile de colete, 2 lăzi mari de lemn zăceau abandonate într-un colț. Era un transport sosit din Franța, care la exterior nu părea cu nimic diferit de celelalte. Ciudat era însă faptul că termenul legal de ridicare expirase de mult, dar proprietarul nu a păruse să-l revendice. Conform regulamentelor vamale românești, orice marfă neridicată în termenul stabilit este considerată abandonată și este scoasă la licitația publică. Când vameșii au deschis lezile pentru inspecție, au rămas uluiți. Înăuntru se afla un lot imens de mănuși de damă, de o calitate excepțională, fabricate în Franța. Erau uimiți, materialele erau de lux, manopera era rafinată, iar stilul și culorile erau exact ce se căuta pe piață. Nu înțelegeau de ce nimeni nu venise să ridice o asemenea marfă valoroasă. Dar ceea ce i-a lăsat cu adevărat perplex a fost faptul că toate cele 10.000 de mănoși erau exclusiv pentru mâna stângă. Conform procedurii, vameșii au trimis întregul lot către departamentul de licitații. Acolo, domnul Constantin, prezent la momentul potrivit, a cumpărat rapid întreaga marfă la un preț de nimic. Al doilea transport. După ce a securizat primul lot, domnul Constantin știa că vama română va fi atentă la orice transport neobișnuit care îi poartă numele. Așa că, în mod deliberat, a lăsat să treacă mai bine de o lună înainte de a expedia al doilea lot. Scopul era să-i facă pe vameși să lase garda jos, permițând astfel ca al doilea transport să treacă mult mai ușor. De data aceasta, a schimbat complet modul de ambalare. A sortat cu grijă cele 10.000 de mănuși pentru mâna dreaptă, după mărime, culoare și model. Apoi le-a ambalat în cutii individuale, frumos decorate, fiecare cutie conținând ceea ce părea a fi o pereche. Pe exteriorul cutiilor erau inscripționate clar numele producătorului, marca înregistrată, data fabricației și instrucțiuni de utilizare. Marfa a fost imediat expediată către România, iar totul a decurs exact cum anticipase. Când transportul a ajuns la vamă, ofițerii au văzut cutiile ambalate impecabil. Văzând că fiecare cutie conținea 2 mănuși, au presupus, fără să verifice în detaliu, că este vorba de perechi normale. În plus, ambalajul elegant și documentele completate la perfecțiune i-au convins să dea undă verde transportului fără prea multe întrebări.
Domnul Constantin a mers entuziasmat să-și ridice marfa. Desigur, a plătit taxele vamale corespunzătoare, dar doar pentru 5.000 de perechi de mănuși, așa cum declarase. Adunând la un loc costul infim de la licitație și taxele pentru al doilea lot, el a reușit să introducă legal în România 10.000 de perechi complete de mănuși. Rezultatul? Domnul Constantin calculase perfect momentul. Știa că al doilea transport va ajunge în România exact la începutul sezonului rece, când cererea pentru mănuși era la apogeu. Pentru a-și rula capitalul cât mai rapid, el negociase deja în avans cu mai mulți angrosiști și magazine de retail, pregătind o lansare simultană a celor 10.000 de perechi pe piață. Odată ce al doilea lot a fost eliberat din vamă, succesul era ca și garantat. Până la mijlocul lunii, domnul Constantin a devenit primul comerciant care oferea pe piața din România un stoc atât de mare de mănuși Deluxe. Deși prețul nu era deloc mic, calitatea excepțională, designul unic și manopera mafinată, combinate cu venirea iernii, au făcut ca cele 10.000 de perechi de mănuși din lână fină să se vândă ca pâinea caldă într-un timp record. Domnul Constantin a realizat astfel o afacere extraordinar de profitabilă. Povestea numărul 4, găinile lui Ion. A fost odată un fermier pe nume Ion, care creștea un cârd de găini. Într-o bună zi, plin de spaimă, a început să se plângă și să-și cheme vecinul în ajutor. "Jumătate din găinile mele au murit subit de gripa aviară, ce mă fac acum?" Vecinul l-a întrebat: "Ce le-ai dat de mâncare?" Ion a răspuns: "Grăunțe." "Atunci, schimbă-le frana și dă-le grâu." A doua zi, Ion a venit din nou în fugă. "Nu e bine deloc, au mai murit încă 15 găini." Vecinul a întrebat din nou: "Și ce le-ai dat să bea?" Ion a răspuns: "Apă rece." "Atunci, dă-le apă caldă." A treia zi, Ion, complet descurajat, i-a povestit: "Aproape toate găinile au murit, dragă vecine. Acum mai am doar 10 în viață." "Și apa pe care le-o dai, de unde este?" "Păi, din fântână." "Schimb-o cu apă purificată, e mult mai sănătoasă." În cele din urmă, Ion a venit disperat: "Gata, a murit și ultima găină." Vecinul a oftat: "Ce păcat! Mai aveam atâtea idei bune să-ți dau, dar n-am mai apucat." Lecția pe care o învățăm este că orice schimbare trebuie să se bazeze pe o înțelegere profundă a problemei reale. Într-o afacere, schimbările ar trebui implementate treptat, consolidând valorile deja existente și ceea ce funcționează bine, nu renunțând la tot de la prima dificultate. Schimbarea înfățișării nu poate schimba inima. Schimbarea inimii nu poate schimba întregul flux sanguin. Cel mai important este să identifici cu precizie care parte a sistemului are o problemă și să o rezolvi. Altfel, oricâte schimbări ai face, ele vor fi în zadar. Povestea numărul 5. Afaceristul din închisoare. 3 bărbați au fost condamnați la 3 ani de închisoare. Gardianul le-a promis că fiecare poate avea o singură dorință îndeplinită. Americanul, un mare amator de trabucuri, a cerut imediat 3 cutii. Francezul, un romantic incurabil, a cerut să aibă alături o femeie frumoasă. Evreul, în schimb, a cerut un telefon prin care să poată contacta oricând lumea exterioară. După 3 ani, americanul a ieșit din închisoare cu cele 3 cutii de trabucuri neatinse în mână, strigând neîncetat: "Dați-mi un foc! Vă rog, dați-mi un foc!" Se pare că uitase să ceară și o brichetă. Francezul a ieșit din închisoare alături de femeie, fiecare ținând în brațe câte un copil, în timp ce în pântecele ei creștea deja al 3-lea. Evreul a ieșit ultimul, a dat mâna cu gardianul, i-a mulțumit și s-a urcat într-o mașină de lux care l-aștepta afară. Datorită telefonului, el nu încetase nicio clipă să investească și să facă afaceri cu lumea exterioară, iar rezultatele au fost spectaculoase, acumulând rapid o avere considerabilă. Lecția este simplă. Alegerea îți determină destinul. Alegerile din trecut ale unei afaceri determină succesul ei prezent, iar alegerile din prezent ale unei afaceri îi vor determina dezvoltarea viitoare. Fiecare alegere diferită duce la un destin diferit. Povestea numărul 6. Cei 3 oameni, banii și mentalitatea evreiască. De peste 2000 de ani, trăind împrăștiați prin lume, poporul evreu a fost adesea persecutat și alungat, dar nu a fost niciodată asimilat. Acest lucru este strâns legat de mentalitatea financiară pe care o învață încă de la naștere. Pentru evrei, banii sunt întotdeauna o sabie cu 2 tăișuri.
Ei sunt conștienți că banii pot ajuta oamenii, dar pot, de asemenea, să roadă și să corupă sufletele. De aceea, evreii consideră că banii sunt o oglindă în care se poate vedea atât josnicia unui caracter, cât și noblețea sa. Într-o zi de mult apusă era sabatul, a 7-a zi, ziua de odihnă și închinare în tradiția iudaică, pe vremea regelui Solomon. 3 evrei călătoreau împreună pentru a-l întâlni pe Solomon. Pe drum, considerând că era incomod să poarte atâția bani la ei, s-au așezat să se sfătuiască și au decis de comun acord să îngroape banii tuturor la un loc și să-și continue călătoria. Dar unul dintre ei s-a furișat înapoi, a dezgropat toți banii și a plecat cu ei. A doua zi, ceilalți au descoperit că banii fuseseră furați. Bănuind că unul dintre ei era hoțul, dar neavând nicio dovadă, s-au hotărât să meargă la regele Solomon, renumit pentru înțelepciunea sa, pentru a le face dreptate. După ce le-a ascultat povestea, Solomon nu s-a grăbit să judece. În schimb, le-a pus o întrebare. Am și eu o problemă și aș dori ca 3 oameni atât de inteligenți ca voi să mă sfătuiască. Apoi, voi analiza și cazul vostru. Mai întâi, Solomon le-a spus o poveste. Într-un sat, o fată i-a fost promisă unui tânăr și s-au logodit. Dar, la scurt timp, ea s-a îndrăgostit de altcineva. Atunci, i-a cerut logodnicului să rupă logodna, oferindu-se să-i plătească o despăgubire. Dar, pentru fericirea femeii pe care o iubea, tânărul a fost de acord să rupă logodna, fără să accepte nicio compensație. Nu după mult timp, fata a fost păcălită de un bătrân care a răpit-o și a cerut răscumpărare. Când a vrut să se elibereze, fata i-a spus bătrânului: fostul meu logodnic nu a avut nevoie de despăgubiri și a fost de acord să rupă logodna. De aceea, te rog, fă și tu la fel. Auzind una ca asta, și bătrânul a fost de acord să o lase să plece, fără să ia niciun ban. După ce a terminat de povestit, Solomon a întrebat: după părerea voastră, dintre fată, tânăr și bătrân, cine a avut cel mai lăudabil comportament? Un prim om a spus că tânărul, pentru că nu a pus pe nimeni într-o situație dificilă și a renunțat la despăgubiri, a avut un gest demn de laudă. Un al doilea a considerat că fata, având curajul să anuleze logodna și să aleagă să se căsătorească cu cel pe care îl iubea cu adevărat, a fost cea mai demnă de admirație. Un al treilea om a intervenit: nu înțeleg deloc povestea asta. Bătrânul acela a vrut să o forțeze pe fată pentru bani, dar de ce a lăsat-o să plece fără să primească nimic? Fără să-l lase să termine, Solomon l-a arătat cu degetul și a strigat: tu ești hoțul banilor! Apoi, Solomon a explicat: primii 2 erau preocupați de dragostea și personalitatea personajelor din poveste, dar tu te-ai gândit doar la bani. Fără nicio îndoială, tu ești hoțul. Această poveste a evreilor arată clar că atitudinea unei persoane față de bani este o reflectare a caracterului său. O persoană meschină se va gândi doar la bani, ignorând principiile morale. Evreii prețuiesc dreptatea și adesea privesc banii ca fiind secundari. În viața de zi cu zi, evreii judecă adesea calitatea unei persoane pe baza atitudinii acesteia față de avere. De aceea, un proverb evreiesc spune: banii nu au nume, nu au prenume, nu au istorie. Ei cred că, indiferent de metodă sau de mijloace, atâta timp cât averea este obținută prin propria abilitate de a face afaceri, aceasta poate fi primită cu demnitate, fără nicio rușine. Povestea numărul 7. Băiețelul evreu și un leu. Evreii cred că doar o mentalitate corectă despre bani poate transforma fiecare monedă măruntă într-o avere mare. În drum spre casă de la școală, Andrei a văzut un afiș pe marginea drumului. Se căuta cineva pentru a tunde iarba pentru un leu. Atunci s-a gândit în sinea lui: am timp liber în fiecare weekend, de ce să nu folosesc acest timp pentru a tunde iarba? Cu acest gând în minte, a bătut ușor la ușa casei. O bătrână cu părul alb i-a deschis ușa. Mai întâi, băiatul a întrebat-o politicos: bună ziua, doamnă! Am văzut anunțul, căutați pe cineva să tundă iarba? Bătrâna i-a răspuns cu blândețe: da, dragul meu, am nevoie de cineva să se ocupe de acest gazon. Atunci, lăsați-mă pe mine să vă ajut. Sunt liber în fiecare weekend. Îți mulțumesc, dar ești sigur? Pot să-ți ofer doar un leu, a spus bătrâna. Desigur, nu vă faceți griji, indiferent cât mă plătiți, voi face o treabă excelentă.
Astfel, Andrei și bătrâna au ajuns la o înțelegere, iar băiatul s-a întors fericit acasă. Seara i-a povestit tatălui său despre asta. Tatăl său l-a lăudat. Ești un băiat cu adevărat harnic. Mama și cu mine suntem foarte mândri de tine. Evreii nu fac distincție între sume mari sau mici de bani, pentru că fiecare monedă are propria ei valoare. Ei consideră că doar o mentalitate corectă despre bani poate transforma sumele mici în averi mari, exact ca în cazul lui Andrei din povestea noastră. Chiar dacă era vorba doar de 1 leu, el s-a străduit să facă treaba bine. De fapt, evreii au o atitudine foarte calmă față de bani. Ei cred că banii sunt pur și simplu un lucru obișnuit, care nu poate fi judecat ca fiind corect sau incorect. Corectitudinea sau incorectitudinea provin din metodele și mijloacele prin care fiecare persoană își câștigă existența. Atâta timp cât câștigi bani în mod onest, indiferent de sumă, ești demn de laudă. De aceea, chiar și pentru 1 singur leu, evreii se vor strădui să muncească. Atunci când își educă copiii, ei le insuflă constant această mentalitate. Evreii susțin că în afaceri nu trebuie să existe prejudecăți. Evreii trăiesc peste tot în lume și, deși naționalitățile lor pot diferi, ei se consideră întotdeauna compatrioți, păstrând legături strânse și apropiate. Mai mult, indiferent unde s-ar afla, ei doresc să fie recunoscuți ca fiind oameni înstăriți. Sunt întotdeauna încrezători în ei înșiși pentru că au o experiență prețioasă în afaceri, aceea de a nu avea prejudecăți. Evreii consideră că partenerii de afaceri nu au diferențe esențiale. Atâta timp cât afacerea este legitimă și se poate obține un profit de la cealaltă parte, tranzacția poate fi încheiată. Scopul afacerilor este de a face bani. Atâta timp cât banii sunt câștigați legal, indiferent de culoarea pielii sau etnia partenerului, acesta poate deveni un partener de afaceri. Evreii procedează astfel pentru ca și copiii lor să înțeleagă că în lumea afacerilor nu există loc pentru discriminare sau prejudecăți. În viziunea poporului evreu, un ban mic este, în esență, un ban mare. Aproape fiecare părinte evreu își învață copilul să nu facă niciodată distinție între o sumă mică și una mare de bani. Oricât de mare ar fi o avere, ea este clădită din sume mici, așadar fiecare bănuț contează enorm. Mai mult, în timp ce mulți îi acuză de lăcomie și îi consideră obsedați de bani, evreii rămân calmi, senini, cu mintea limpede. Ei cred cu tărie că atâta timp cât banii sunt câștigați legal, chiar și 1 singur leu merită efortul, pentru că a munci pentru a câștiga este un act drept și onorabil. Datorită acestei mentalități, ei consideră că un om cu adevărat inteligent nu este doar un erudit, ci și o persoană bogată, deoarece majoritatea metodelor de a face avere izvorăsc dintr-o inteligență sclipitoare. Inteligența fără aplicare practică este o inteligență moartă. De aceea, poporul evreu rareori va lăuda un cărturar sărac, oricât de învățat ar fi. Ei prețuiesc cu adevărat oamenii care sunt deopotrivă inteligenți, culți și în același timp prosperi. Mai mult, părinții le spun adesea copiilor că lumea afacerilor este un câmp de luptă. Pe acest câmp de luptă, eroii sunt judecați după succesul sau eșecul lor, iar succesul este aproape întotdeauna determinat de cât de inteligent ești și, mai ales, de cum știi să îți folosești inteligența. Așadar, părinții, atunci când își educă copiii să aibă o perspectivă corectă asupra banilor, nu uită niciodată să îmbine cunoștințele teoretice cu aplicarea lor directă în viața reală. Povestea numărul 8. Gândirea inversă. Bătrânul Avram era un domn de origine evreiască. După pensionare, și-a cumpărat o casă liniștită, situată lângă o școală. Primele săptămâni au fost un vis, o pace desăvârșită. Dar liniștea nu a durat mult. Curând, 3 băieți au început să-și facă veacul prin apropiere, iar jocul lor preferat era să lovească zgomotos în tomberoane. Bătrânul, nemai putând suporta gălăgia, a ieșit să vorbească cu ei. Le-a spus: "Ce frumos vă jucați! Îmi face o deosebită plăcere să vă privesc cum vă distrați. Uite ce vă propun. Dacă veniți în fiecare zi aici și vă oviți în tomberoanele astea, o să vă dau fiecăruia câte 10 lei." Cei 3 băieți au fost, desigur, în culmea fericirii și au început să-și demonstreze talentul cu și mai multă forță. După 3 zile, bătrânul a ieșit la ei cu o față tristă.
Inflația mi-a redus veniturile, le-a spus el. De mâine nu vă pot oferi decât câte 5 lei fiecăruia. Băieții nu au fost prea încântați, dar au acceptat totuși condițiile și au continuat să lovească în tomberoane în fiecare zi. O săptămână mai târziu, bătrânul le-a spus din nou: nu mi-am primit încă pensia, îmi pare rău, dar nu vă pot da decât câte 2 lei fiecăruia. 2 lei? A exclamat unul dintre băieți cu fața schimonosită de indignare. Să ne pierdem noi timpul prețios aici pentru doar 2 lei? Nici vorbă, nu mai facem asta. Și din acea zi, bătrânul Avram și-a recăpătat liniștea mult dorită. În cazul tinerilor, ordinele directe și constrângerile nu fac decât să provoace o reacție de opoziție. Folosirea unei strategii de gândire inversă pentru a-i aborda este de multe ori singura cale prin care dorințele noastre pot deveni realitate. Povestea numărul 9. Unde a dispărut veverița? Un renumit înțelept evreu, în loc să recite teorii seci din cărți, le-a spus unor tineri dornici de succes în afaceri următoarea poveste. 3 câini de vânătoare urmăreau o veveriță. Veverița s-a ascuns iute într-o scorbură de copac. Scorbura avea o singură intrare, dar, imediat după aceea, din aceeași scorbură a ieșit un iepure. Iepurele a țâșnit înainte și s-a cățărat pe un alt copac. Acolo sus, în panică, a dărâmat câteva ghinde care au căzut exact în capul celor 3 câini ce priveau în sus, amețindu-i. În final, iepurele a reușit să scape. După ce a terminat povestea, înțeleptul a întrebat: ce este în neregulă cu această poveste? Iepurii nu se cațără în copaci, a obiectat un tânăr. Cum ar fi putut un singur iepure să lovească simultan 3 câini în cap și să-i amețească? A întrebat un altul. Și tot așa au continuat până nu a mai găsit nicio problemă. Atunci, înțeleptul le-a spus: există un singur detaliu pe care l-ați omis cu toții. Unde a dispărut veverița? Lecția de aici este următoarea. Obiectivul este cel mai important lucru. Orice ați face, trebuie să vă concentrați pe ținta principală. Doar concentrându-vă toată atenția asupra acelui obiectiv, puteți atinge cu adevărat succesul în carieră. Însă, din păcate, mulți oameni, în drumul lor spre succes, ajung să-și concentreze toată atenția pe obiective intermediare, pe iepurii care apar pe neașteptate și uită complet de veverița, de țelul lor inițial, pe care îl lasă undeva departe în urmă. Povestea numărul 10. Instinctul matern. Într-o casă modestă locuia familia Popescu, o familie de evrei cu copii. Se întâmpla adesea ca domnul Popescu să se întoarcă târziu de la muncă după ce soția și copiii săi adormiseră deja. Cu delicatețe își folosea cheia pentru a intra în casă fără să facă zgomot. Însă, într-o noapte, când s-a întors și mai târziu ca de obicei, și-a dat seama cu groază că își pierduse cheia. Nu avea altă soluție decât să sune la ușă. A apăsat pe sonerie, dar din casă nu s-a auzit nicio mișcare. A mai sunat odată, cu mai multă insistență. Liniște totală. Disperat, domnul Popescu a bătut în geamul dormitorului, strigând-o pe soția sa pe nume, dar ea dormea atât de adânc încât nu s-a trezit. În cele din urmă, s-a oprit, a stat o clipă pe gânduri, apoi și-a dus mâna la nas și-a schimbat vocea într-una de copil și a șoptit: „Mami, vreau la baie!” Deși vorbise încet, doamna Popescu s-a trezit într-o clipită. Morala acestei povești este că, în esență, managementul înseamnă a gestiona oameni. Este o artă de a-i face pe ceilalți să lucreze pentru tine. În administrarea unei companii, pentru situații diferite și oameni diferiți, este crucial să găsești acea formulă unică ce le atinge un nerv sensibil. Doar așa îi vei putea determina să te ajute să rezolvi problemele eficient. Povestea numărul 11. Folosirea înțelepciunii pentru a crea bogăție. Cu mulți ani în urmă, în lagărul de concentrare de la Auschwitz, un tată evreu i-a spus fiului său: „Singura noastră avere, acum, este mintea. Când alții spun că 1 plus 1 fac 2, tu trebuie să te gândești cum să faci ca 1 plus 1 să facă 3. În 1946, tatăl și fiul au ajuns în America și au deschis o mică afacere cu cupru în Houston. Tatăl l-a întrebat pe fiu: „Cât costă 1 kilogram de cupru?” Fiul a răspuns: 35 de cenți. Tatăl a replicat: „Corect! Toată lumea din Texas știe că 1 kilogram de cupru valorează 35 de cenți. Dar tu, ca fiu de evreu, ar trebui să spui că valorează $3,5.
Încearcă să faci din acel kilogram de cupru un clanță de ușă. 20 de ani mai târziu, tatăl a murit, iar fiul a preluat singur afacerea. A fabricat tobe din bronz, a creat medalii pentru Jocurile Olimpice și a reușit să vândă un kilogram de cupru prelucrat cu $3.500. La acel moment era deja președintele propriei sale corporații. Însă, ceea ce l-a făcut cu adevărat faimos a fost un morman de gunoi din New York. În 1974, guvernul american, dorind să restaureze Statuia Libertății, a scos la licitație resturile metalice rezultate în urma renovării. Au trecut luni de zile și nimeni nu se arăta interesat. Tânărul nostru, aflat într-o călătorie în Franța, a auzit vestea și a zburat imediat la New York. Privind muntele de cupru ruginit și lemn putrezit de la poalele statuii, fără să pună vreo condiție, a semnat imediat contractul. Multe companii de transport din New York au râs în sinea lor de gestul său nebunesc, căci orașul avea reguli extrem de stricte privind gestionarea deșeurilor, iar o mișcare greșită l-ar fi putut aduce în fața instanței, dat în judecată de agențiile de mediu. Chiar în timp ce mulți îl ridiculizau, tânărul evreu și-a organizat muncitorii. A sortat mormanul de resturi, a topit cuprul și l-a turnat în statuete miniaturale ale Statuii Libertății. A prelucrat bucățile de beton și lemn în socluri elegante, iar din plumbul și aluminiul recuperat a făcut brelocuri. A reușit chiar să ambaleze și să vândă florăriilor praful măturat de pe statuie. În mai puțin de 3 luni a transformat acel morman de gunoi în $3,5 milioane. Prețul fiecărui kilogram de cupru a crescut de 10.000 de ori. Nu este vorba că evrei s-ar naște mai inteligenți decât alte popoare, ci că ei văd oportunități de a crea aur acolo unde alții văd doar lucruri de aruncat. Povestea numărul 12. Câinele de pază. O prăvălie deținută de un evreu vindea câini de pază, lăudându-se că sunt cei mai buni de pe piață. Un client a cumpărat unul, dar după o vreme s-a întors furios la magazin și s-a plâns. Mi-ai spus că acest câine păzește casa, dar noaptea trecută mi-au intrat hoții și mi-au furat 1.000 de lei. Câinele tău nici măcar nu a lătrat. Proprietarul evreu i-a explicat cu calm. Fostul său stăpân era un milionar. Pentru el, cei 1.000 de lei ai dumneavoastră nu reprezentau o sumă pentru care să merite să latre. Morala este că, deși principiile de management sunt eterne, ele nu sunt fixe. În funcție de context și de sistemul de referință, oamenii pot interpreta aceleași principii în moduri complet diferite. Nu tot ce funcționează într-o situație se va aplica în alta. Același lucru este valabil și pentru regulile de management dintr-o afacere. Acum să ne îndreptăm atenția către povestea cu numărul 13. Chiar și un singur leu trebuie câștigat. A fost odată un om pe nume B, David Sweet, un evreu care a devenit unul dintre puținii oameni cu un număr uriaș de proiecte arhitecturale în America, fiind supranumit Regele Arhitecturii. În 1960, averea sa a atins o sumă fabuloasă de $200 de milioane. Unul dintre cele mai importante principii ale lui Sweet în afaceri era acesta: chiar și un singur leu trebuie câștigat. Dar ce înseamnă de fapt acest lucru? Înseamnă că, oricât de renumit ar fi o companie, nu există nicio garanție că numărul contractelor va crește la nesfârșit sau că prosperitatea va dura veșnic. De aceea, ori de câte ori cineva solicita serviciile lor sau plasa o comandă, indiferent cât de mică era suma, atâta timp cât se potrivea condițiilor lor, ei nu refuzau niciodată. Aceasta nu este o formă de zgârcenie, ci o profundă apreciere a valorii fiecărui ban câștigat cu trudă. Nu putem prețui doar contractele mari. Cele mici aduc și ele valoare companiei și, fără îndoială, multe contracte mici pot duce, în cele din urmă, la unul uriaș. Afacerile nu sunt doar un schimb de bani, ci și o acumulare de valori și experiențe neprețuite. Sweet nu a aplicat această filozofie doar pentru sine, ci și pentru clienții săi. Punând interesele acestora pe primul loc și ajutându-i să obțină profituri mai mari într-un timp mai scurt, el nu și-a afectat deloc câștigurile. Dimpotrivă, a reușit să construiască o bază de clienți incredibil de loiali care i-au rămas alături pe termen lung. Să trecem la povestea cu numărul 14. Analizează nevoile înainte de a negocia. O poveste clasică, transmisă din generație în generație în comunitățile evreiești, sună cam așa. Un om le-a dat o portocală la 2 copii.
Cei doi au început imediat să se certe pe tema împărțirii fructului. Văzând acest lucru, omul le-a propus o soluție. Unul dintre voi să taie portocala, iar celălalt să aleagă primul jumătatea. Zis și făcut. Fiecare copil a luat jumătatea sa de portocală și a plecat fericit acasă. Primul copil, ajuns acasă, a aruncat pulpa și a folosit coaja rasă pentru a amesteca în aluatul pentru prăjituri. Celălalt copil, în schimb, a stors pulpa pentru a-și face un suc proaspăt, aruncând coaja la gunoi. Din această poveste simplă, vedem că, deși fiecare copil a primit o jumătate egală de portocală, niciunul nu a profitat la maximum de resursa pe care o avea, nereușind să obțină beneficiul suprem. De ce? Pentru că nu și-au comunicat dorințele reale, nu au discutat și nu au negociat, au urmărit orbește o corectitudine formală, fără să înțeleagă ce voia de fapt celălalt. Drept urmare, ambele părți au plecat cu un rezultat suboptim. Lecția pe care înțelepții evrei vor să ne-o transmită este aceasta. Înainte de a negocia, caută întotdeauna să înțelegi care sunt dorințele tale reale și care sunt cele ale partenerului tău, pentru a ajunge la cel mai bun rezultat posibil pentru amândoi. Piața nu trebuie să fie un câmp de luptă, dacă fiecare parte știe să facă un pas înapoi și să observe cu bunăvoință nevoile reale ale celuilalt. Și ajungem la povestea cu numărul 15, gândirea ascuțită a miliardarului Rockefeller. În 1863, un tânăr pe nume Rockefeller primea doar câteva contracte de subcontractare în domeniul petrolier. Dar el a văzut dincolo de prezent. A realizat imediat că acesta era un pământ fertil, un loc unde putea face bani rapid. Cu o viziune clară, a cumpărat compania pe care o fondase inițial împreună cu partenerii săi pentru suma de $72.000. Odată devenit unic proprietar, s-a aruncat cu o energie de neoprit în lupta pentru a câștiga fiecare contract petrolier, oricât de mic ar fi fost. În 1867, Rockefeller a mai cumpărat o rafinărie în Cleveland, Ohio. Aceasta a fost doar prima dintr-o lungă serie de achiziții menite să îndeplinească visul, dominarea industriei petroliere americane. În 1870, la doar 31 de ani, a fondat Standard Oil. La acea vreme, compania sa controla deja aproximativ 10% din industria petrolieră a Americii. El a observat o problemă majoră. Piața era suprasaturată, iar companiile mici, disperate să vândă, scădeau prețurile sub costul de producție, provocând pierderi uriașe jucătorilor mari precum Standard Oil. Soluția lui Rockefeller a fost genială. A propus unirea tuturor într-o singură mare corporație pentru a controla rafinarea, depozitarea și chiar producția de produse secundare. Datorită spiritului de economie insuflat din copilărie, Rockefeller a creat un model de afaceri complet integrat, controlând absolut fiecare etapă a procesului. Scopul său era autosuficiența, pentru a reduce costurile și a crea un avantaj competitiv zdrobitor prin preț. Meticulozitatea sa era legendară. A impus ca prețurile să fie calculate cu 3 decimale, iar rapoartele de profit să fie prezentate în fiecare dimineață, fără excepție. A 16-a poveste. Îndrăznește să visezi, îndrăznește să trăiești. Ralph Lauren este un nume emblematic, un brand de modă care a sfidat timpul în America. Povestea fondatorului său a devenit o adevărată legendă în lumea modei globale. Venind dintr-o familie de imigranți cu resurse modeste și crescând într-un cartier sărac, el și-a stabilit încă din copilărie un țel măreț, să devină milionar. Și iată că astăzi, nu numai că și-a atins acest vis, dar l-a și depășit cu mult, totul datorită lecțiilor neprețuite pe care viața i le-a oferit. Poate că succesul lui Lauren se datorează imaginației sale debordante. Una dintre plăcerile sale era să-și închipuie viața vedetelor de cinema, să se transpună în lumea lor și să simtă pe pielea lui ce înseamnă un stil de viață luxos. Exact acest spirit l-a ajutat să dezvolte acea estetică rafinată pentru care brandul Ralph Lauren este cunoscut astăzi. El a îndrăznit să viseze la imposibil și, chiar și acum, continuă să trăiască în fiecare zi acele visuri. Mai mult, aducerea de idei noi în companie a fost întotdeauna o prioritate absolută pentru Lauren. Primul său mare succes a venit atunci când a îndrăznit să creeze cravate cu modele florale și culori vii, într-o lume în care negrul era considerat standardul absolut. Această decizie înțeleaptă i-a adus o sumă fabuloasă încă din primul an.
De atunci, el a rămas mereu deschis către idei noi, ghidându-și compania cu un spirit inovator. Fii pregătit pentru riscuri. Marii negustori ai istoriei au avut întotdeauna un simț extraordinar al gestionării riscurilor. În afacerile lor, rare ori se bazau pe sentimente subiective pentru a investi. Chiar și în afacerile speculative, ei acordau o atenție deosebită stabilității și fiabilității. De aceea, înainte de a investi, acești înțelepți antreprenori efectuau studii de piață, analize și investigații amănunțite. Când decideau să se lanseze într-o nouă afacere, stabileau întotdeauna 3 planuri: pe termen scurt, mediu și lung. Și desigur, indiferent de orizontul de timp, nu puneau niciodată toate ouăle în același coș. Nu ezita să călătorești pentru a prospera. Disponibilitatea de a cutreiera lumea în lung și în lat este o trăsătură înnăscută a marilor antreprenori. Ei nu doar că aplicau acest principiu pentru ei înșiși, dar îi încurajau și pe alții să facă la fel. Pentru că spiritul lor nu era legat de un singur loc, ei se considerau cetățeni ai lumii. Acești negustori nu aveau o piață fixă, ceea ce i-a transformat în comercianți globali. Au cucerit fiecare piață și au creat rețele vaste de contacte și, pas cu pas, au deschis calea pentru nenumărate tranzacții, mari și mici. Pentru ei, deviza era simplă: afaceri oriunde, profit oriunde. Înțelege puterea publicului feminin. O vechea zicală din lumea afacerilor spune că, dacă vrei să faci bani, trebuie să te adresezi femeilor. De ce? Pentru că, în mod tradițional, bărbații se concentrează pe câștigarea banilor, în timp ce femeile se ocupă de cheltuirea lor. Interesul bărbaților nu stă atât de mult în administrarea și utilizarea banilor pentru cumpărăturile casei, ci în a-i produce. Administrarea și utilizarea banilor, adică achiziționarea bunurilor pentru familie, cade adesea în sarcina doamnelor. Realitatea ne confirmă acest lucru. De la cumpărarea bijuteriilor și a cadourilor până la alimente și articole de uz casnic, decizia finală este luată, în mare parte, de femei. Prin urmare, acordarea unei atenții deosebite pieței feminine este o cale importantă către succes. Principiul 78-22. Acesta este un principiu care se regăsește peste tot în natură și în afaceri. De exemplu, în industrii precum moda, alimentația, bijuteriile și produsele farmaceutice, adică aproximativ 22% din totalul sectoarelor, se concentrează aproape 78% din totalul cheltuielilor de consum. Domeniile tradiționale de afaceri ale marilor comercianți s-au axat în principal pe aceste zone, în special pe produsele destinate femeilor și copiilor. Principiul 78-22 este omniprezent pe piață. De pildă, 22% dintre clienți generează 78% din profitul unei companii. Așadar, în afaceri, este esențial să te bazezi pe valoarea clientului, să te concentrezi pe produsele cheie și pe clienții cheie pentru a crește eficiența și randamentul vânzărilor. Folosește-ți mintea pentru a câștiga bani. Negustorii scusiți au pus întotdeauna accent pe victoriile obținute prin inteligență, pe folosirea creierului pentru a face bani. De aceea, indiferent de domeniul în care activezi, este crucial să gândești, să analizezi comportamentul consumatorilor, să fii atent la nevoile lor și să calculezi corect valoarea pe care o oferi. Economisește, dar, mai presus de toate, creează noi surse de venit. Înțelepții prețuiau un stil de viață econom, dar asta nu însemna să strângă banii la ciorap. În paralel cu economisirea, ei înțelegeau importanța vitală a deschiderii de noi surse de venit. Pentru că averia se face prin câștig, nu doar prin a strânge curiaua. De îndată ce apărea oportunitate de a face bani, ei nu ezitau să investească. Așadar, pentru a obține un câștig mare, trebuie să fii dispus să investești pe măsură. În acumularea averii, extinderea surselor de venit este fundamentală. Prețuiește timpul ca pe aur. În codul de afaceri al poporului evreu există o vorbă sacră: nu fura timpul. Pentru ei, timpul nu este doar o măsură, ci este însăși viața, este suflul existenței și, desigur, este și bani. O societate prosperă este una care prețuiește fiecare secundă. În lumea afacerilor, trebuie să fii mereu cu un pas înaintea celorlalți, să preiei inițiativa, să te adaptezi rapid la orice situație și să îți ajustezi constant atitudinea pentru a rămâne relevant și competitiv. Folosește informația pentru a câștiga supremația.
În arena competițională a pieței, informația este arma cea mai de preț. La urma urmei, piața oferă șanse egale tuturor. În condiții identice, cel care acționează primul, cu agilitate și viziune, are cele mai mari șanse să își consolideze poziția. Evreii acordă o importanță capitală colectării de informații. Când o oportunitate apare la orizont, ei nu o lasă niciodată să scape. De aceea, ei caută informații din surse multiple, diverse și neașteptate, pentru a fi siguri că sunt primii care prind valul șansei. Onestitatea, piatra de temelie în afaceri. Evreii pun cel mai mare preț pe contracte. Când negociază, sunt fermi și nu cedează ușor. Dar odată ce un contract este semnat, chiar dacă situația se întoarce împotriva lor și ar suferi pierderi grele, ei îl vor respecta cu sfințenie. Un evreu nu va anula un contract, dar, înainte ca acesta să devină literă de lege, va negocia cu o iscusință remarcabilă pentru ca fiecare clauză să-i fie favorabilă. Astfel, problema esențială pentru ei nu este dacă ceva este moral sau imoral, ci dacă este legal sau ilegal. Prin urmare, chiar și în cea mai acerbă competiție, integritatea trebuie să fie fundamentul. Respectarea regulilor jocului și construirea unor relații de încredere reciprocă sunt singurele căi sigure spre victorie pe termen lung. Arta de a combina resursele și de a împrumuta putere, o lecție de o profunzime rară ne învață că totul poate fi împrumutat. Poți împrumuta resurse, poți împrumuta talente, poți împrumuta tehnologie și, cel mai important, poți împrumuta înțelepciune. Lumea a pregătit deja toate resursele de care ai nevoie. Sarcina ta este doar să le aduni și să le combini într-un mod inteligent, folosindu-ți propria minte sclipitoare. Recunoștință pentru țara Israelului. Israelul este o țară mică, cu un deșert vast, cu un singur râu care oferă apă dulce întregii națiuni și cu o mare atât de sărată încât nicio formă de viață acvatică nu poate supraviețui în ea, Marea Moartă. În loc să blesteme soarta pentru că le-a dat o mare din care nu pot pescui, ei au mulțumit pentru oportunitatea de a construi uzine de extracție a mineralelor lângă Marea Moartă. Israelul a devenit lider mondial în reciclarea apei dulci și în dezvoltarea agriculturii în condiții extreme. Această recunoștință profundă pentru viață și capacitatea de a transforma orice obstacol într-o oportunitate este ceea ce face întreaga lume să se încline cu admirație în fața acestui popor. Extinderea rețelei de relații. Evreii l-au înțeles dintotdeauna rolul crucial al relațiilor interumane. Pe principiul beneficiului reciproc, ei cred cu tărie că întâlnirea cu oameni noi și construirea sinceră a multor relații va aduce nenumărate oportunități de afaceri și colaborare în viitor. O rețea extinsă de contacte nu doar că te ajută să înveți din experiența partenerilor, dar îți oferă și acces la o varietate de resurse. Mai mult, ai șansa de a ajunge la un număr mult mai mare de clienți potențiali. Adaptarea la schimbare. O calitate esențială este aceea de a-ți păstra mintea limpede în fața schimbărilor și de a transforma acele schimbări în oportunități de a prospera. Un exemplu emblematic este povestea miliardarului Michael Bloomberg. El a fost concediat după 15 ani de dedicare pentru o companie în urma unei restructurări și a rămas șomer timp de luni de zile. Dar nu a renunțat. A folosit banii primiți ca plată compensatorie pentru a-și pune în aplicare visul. A fondat compania media Bloomberg LP. După mulți ani, Michael Bloomberg a transformat compania sa într-unul dintre cele mai mari branduri media din America și a devenit unul dintre cei mai bogați oameni din lume. Vă mulțumim că ați urmărit acest video pe canalul Înțelepciunea Strămoșilor. Dacă ați găsit acest conținut util, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent cu cele mai noi materiale ale noastre. Vă încurajăm să distribuiți acest video prietenilor voștri și, cel mai important, așteptăm cu nerăbdare să citim gândurile și reflexiile voastre în secțiunea de comentarii de mai jos.